Trăim printre simboluri care ne definesc fără să ne dăm seama. Numele tău de familie, semnătura ta, cuvintele pe care le repeți despre tine, felul în care spui așa sunt eu, toate sunt coduri. Nu pentru că te condamnă, ci pentru că îți arată unde ai mers pe pilot automat. Când începi să citești aceste simboluri, nu devii superstițios, devii atent, devii prezent. Începi să vezi mai mult din realitatea ta. De ce te aprinde un anumit tip de relație? De ce te blochează un anumit tip de frică? De ce te întorci mereu la aceeași poveste? Privește-ți numele de familie, nu ca pe o etichetă, ci ca pe un cod. Un cod pe care îl porți în acte, pe rețele, în semnătura ta și, fără să-ți dai seama, în deciziile tale. Întrebarea din titlu e despre tine. Ce înseamnă numele tău de familie pentru viața ta de acum? Și de ce uneori simți că tragi după tine o greutate care nu ți aparține? Poate ai crescut cu ideea că la noi în familie așa e. Așa iubim, așa muncim, așa ne certăm, așa păstrăm secretele. Doar că, în 2026, nu mai e suficient să supraviețuiești. Vrei să trăiești cu sens. Iar uneori, primul pas e să vezi ce ai preluat fără să știi. Dacă ai avut vreodată senzația că muncești mult și tot nu se leagă, că alegi mereu același tip de partener, că îți e greu să primești, să te bucuri, să te simți în siguranță, rămâi cu mine. În câteva minute îți arăt cum să decodifici vibrația numelui tău de familie și cum să o folosești ca să rupi un tipar vechi. Bun, ia o foaie, scrieți numele de familie cu litere mari și, înainte să calculăm, îți spun ceva esențial. Numele de familie, în lumea reală, a fost creat ca să te lege de un neam, de o ramură, de o istorie. În lumea subtilă, el devine un simbol, iar simbolurile ne programează. Nu pentru că te controlează o literă, ci pentru că mintea ta se agață de povestea din spate. Dacă ai diacritice, folosește litera de bază. Dacă ai două nume, sunt două fire de energie, le unești ca să le calculezi, dar e util să le calculezi și separat ca să vezi ce aduce fiecare. Acum folosim metoda pitagoreică, cea mai populară în numerologia modernă. Vezi cum se calculează vibrația numelui tău în numerologie, urmărind imaginea afișată. Și acum vine partea ascunsă. În numerologie, numărul acesta descrie vibrația colectivă a neamului din care vii. Ce a fost putere, ce a fost traumă, ce a fost promisiune, ce a fost datorie. Nu e despre a-ți pune etichetă, e despre a-ți recunoaște povestea ca să nu o mai repeți pe pilot automat. Ține minte o idee cheie, numărul de familie nu e același lucru cu cine ești tu. E mai degrabă mediul emoțional în care ai învățat să devii tu. Și de multe ori acel mediu îți dă atât aripi cât și lanțuri. Acum hai să vedem ce spune fiecare număr și puneți întrebarea: unde trăiesc eu partea de umbră? Dacă numărul tău este 1, neamul tău a învățat supraviețuirea prin forță și inițiativă. Darul, curajul de a începe. Umbra. Trebuie să mă descurc singur, greu cu vulnerabilitatea, greu cu a cere. Dacă este 2, moștenești lecția relațiilor și a păcii. Darul, empatie și tact. Umbra. Frica de conflict, tendința de a te micșora ca să nu superi, să spui da când corpul tău strigă nu. Dacă este 3, ai în linie un dar de comunicare și creativitate. Darul, voce, umor, magnetism. Umbra, împrăștiere, amânare, nu sunt luat în serios sau frica de a te expune. Dacă este 4, moștenești constructorul, disciplină, muncă, structură. Darul, stabilitate, rezultate. Umbra, rigiditate, perfecționism, vină când te odihnești, trebuie să fie greu ca să fie corect. Dacă este 5, ai energia libertății și a schimbării. Darul, adaptare, farmec, curajul de a rupe tipare. Umbra, instabilitate, impuls, frică de angajament, fugă când devine prea intim.
Dacă este 6, neamul tău a ținut oamenii la oaltă, familie, grijă, responsabilitate. Darul, iubire și protecție. Umbra, sacrificiu, rolul de salvator, rușinea de a spune nu, epuizare din trebuie. Dacă este 7, ai moștenirea căutătorului, credință, studiu, profunzime. Darul, înțelepciune, intuiție. Umbra, izolare, neîncredere, cinism, nu mă înțelege nimeni, fugă în minte. Dacă este 8, ai energia puterii și a banilor. Darul, leadership, strategie, capacitate de manifestare. Umbra, control, luptă de autoritate, frica de a pierde, muncă din tensiune, nu din bucurie. Dacă este 9, porți vibrația compasiunii și a încheierilor. Darul, inimă mare, vindecare, iertare. Umbra, atașament de trecut, tristețe veche, trebuie să-i salvezi pe toți și greu cu limitele. Regula de reducere la o singură cifră se schimbă în cazul numerelor maestre. Numărul 11, numărul 22, numărul 33 și uneori 44. Când aduni cifrele numelui tău de familie, regula de bază e să reduci până la o singură cifră. Dar există o excepție importantă. Dacă înainte de reducerea finală obții aceste numere, multe școli de numerologie le păstrează ca atare, pentru că sunt considerate numere maestre, adică o vibrație dublată, mai intensă. Ca să fie simplu și corect în același timp, eu îți recomand să le notezi așa. 11 ca vibrație maestru, dar număr de familie 2, pentru că 1 plus 1 egal 2. 22 ca vibrație maestru, dar număr de familie 4. 33 ca vibrație maestru, dar număr de familie 6. Asta înseamnă ai două niveluri simultan, misiunea înaltă, prin numerele maestre, și lecția de bază pe care o simți zilnic prin numărul final. Ce înseamnă dacă numele tău de familie iese număr maestru? 11 ca vibrație maestru, dar număr de familie 2. Linia intuiției, mesagerul nevăzutului. Dacă numele tău de familie dă 11, e ca și cum neamul tău poartă o memorie de antene fine. Oameni sensibili, intuitivi, cu vise puternice, cu presentimente, cu capacitatea de a simți atmosfera dintr-o cameră fără să li se spună nimic. Dar 11 vine și cu provocarea lui. Neliniște, anxietate, presiunea de a fi mereu bine pentru ceilalți. Lecția de vindecare e 2. Împreună, blândețe, cooperare, limite curate. 22 ca vibrație maestru, dar număr de familie 4. Linia constructorului, arhitectul de destin. Dacă numele tău de familie dă 22, vibrația neamului tău e despre a construi ceva real. Casă, stabilitate, reputație, afacere, structură, ceva care rămâne. 22 e viziune plus execuție, dar poate deveni povară, prea mult control, prea multă responsabilitate, frică de eșec, muncă încordată. Lecția de bază 4. Răbdare, ordine, pași mici, fundație solidă fără autopedeapsă. 33 ca vibrație maestru, dar număr de familie 6. Linia vindecătorului, învățătorul inimii. Dacă numele tău de familie dă 33, e vibrația compasiunii și a grijii. Neamul tău poate avea roluri de sprijin. Oameni care țin familia la oaltă, care îngrijesc, care salvează, care se sacrifică. Umbra, martirajul, eu trebuie să duc tot. Lecția 6. Iubire cu limite, grijă fără epuizare, ajutor fără pierderea de sine. Dar 44 se păstrează sau se reduce. 44 este considerat de unele surse un număr maestru, iar de altele este tratat ca număr de putere și redus, deci e controversat. În cele mai multe dintre cazuri, acesta se reduce la o singură cifră și obținem cifra 8. Temă de reziliență, sisteme, disciplină, carieră pe termen lung, construcție de stabilitate, dar și risc de rigiditate, presiune și trăit doar pentru rezultate.
Și acum, întrebarea care aprinde curiozitatea. Cum știi dacă trăiești karma de neam, nu doar o etapă personală? Uite 3 indicii foarte clare. Tiparul e vechi și repetitiv. Apare la tine, la părinți, la bunici, poate și la unchi sau mătuși. Tiparul vine la pachet cu rușine sau vină. Fie nu vorbește nimeni despre el, fie e normalizat. Tiparul îți scrie scenariul în relații sau bani, adică exact în zonele în care familia a avut cele mai multe tensiuni. Acum ascultă atent, pentru că aici apare datoria karmică, ascunsă în multe nume de familie. În numerologia modernă, anumite totaluri duble sunt considerate lecții grele: 13, 14, 16 și 19. La calcul, dacă înainte să reduci la o cifră îți apare 13, 14, 16 sau 19, e ca și cum numele îți șoptește. Aici e nodul. Numărul 13. Lecția muncii cu sens. Mesajul umbrelor. Dacă mă opresc, se prăbușește tot. Numărul 14. Lecția libertății cu responsabilitate, nu evadare, excese, dublă viață. Mesajul umbrelor. Nu mă prinde nimeni, nu mă ține nimeni. Numărul 16. Lecția căderii egoului. Renunț la mândrie, alege adevărul. Mesajul umbrelor. Mai bine mă retrag decât să fiu văzut cu adevărat. Numărul 19. Lecția puterii curate, conduci fără să domini și fără să te pierzi. Mesajul umbrelor, ori sunt eu deasupra, ori sunt nimic. Și poate spui, ok, dar cum se vede asta în viața mea concret? Uite semnele cele mai comune, practice. Dacă recunoști 2 sau 3, e un semn că blocajul e activ. Repeți un tipar care a existat și la părinți sau bunici. Aceeași frică, aceeași lipsă, aceeași poveste de cuplu. Simți vină când alegi alt drum decât familia, chiar dacă drumul e sănătos. Ai succes, dar nu te poți bucura de el. Te autosabotezi fix când ești aproape să reușești. Corpul îți dă semnale când te apropii de o schimbare. Nod în gât, stomac strâns, oboseală bruscă. Nu e diagnostic, e un semnal să te asculți. În psihologie există un concept care se potrivește perfect cu ce numim spiritual karma de neam, loialitățile invizibile, adică acele legături tăcute cu familia, promisiuni pe care nimeni nu ți le-a cerut, dar pe care tu le porți. Nu voi fi mai fericit decât mama, nu voi avea mai mulți bani decât tata, nu voi pleca chiar dacă mă doare, nu voi străluci ca să nu-i rănesc. Loialitatea nu e greșită, doar că nu trebuie să o plătești cu viața ta. Aici vreau să faci un exercițiu de 20 de secunde. Spune în minte, eu aparțin și totuși eu sunt eu. Acum a doua frază și mai puternică. Pot să vă iubesc fără să vă repet. Simți cum se strânge ceva în piept? Acolo e firul. Iar acum îți dau o unealtă care separă ce e al tău de ce e al neamului. Se numește chemarea inimii. În numerologie se calculează din vocalele numelui tău complet, iar numărul arată dorința ta profundă. Dacă numărul de familie e greutatea colectivă, chemarea inimii e dorința ta adevărată. Nu intru în calcule lungi acum, dar ideea e simplă. Când simți conflict între numărul de familie și ceea ce vrei tu, acolo e locul în care ai de ales cu maturitate. Rămân loial umbrei sau devin loial vieții mele? Numerologia, în forma ei cea mai bună, nu e o sentință, e o oglindă, o unealtă care te face curios să te înțelegi, să-ți înțelegi neamul și să alegi conștient ce păstrezi ca lumină și ce opresc aici cu mine. Iar dacă vrei să lași ceva valoros după tine, poate nu e vorba de a schimba numele, ci de a schimba vibrația cu care îl porți, cu adevăr, cu curaj, cu limite, cu iubire. Pentru tine, pentru cei dinainte și pentru cei care vin. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like.
Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.